Așteptăm busul X3 sau X2 și sperăm să ajungem la cazare până la ora 7. Altfel o să dormim pe stradă. Ce frumos e cardul de transport nelimitat pentru 7 zile. A costat 21 de euro. Dormim noi în seara asta, Leonardo. Tu fii pe stradă pe băci. Ulău! Regula era ca dacă întârziem peste ora 7 să anunțăm la proprietatea unde suntem cazați, dar noi am uitat și nici nu ne așteptam să întârziem mai mult de ora 7. La Bulău, cum îi zice Leo. Nația dumneavoastră este pe partea stângă. Ce frumos! Haideți să vă arătăm camera. Tocmai am ajuns. Este deosebit de interesantă. Seamănă cu ce am văzut noi în poze, numai că pozele nu au miros. Iar această cameră are un miros cu totul și cu totul special. Zi-mă că pute! Miroase a vechi. Am un cegai, nu ca vechi. Pute! Ne simțim ca în dulapul bunicii. Cu siguranță este într-o clădire interesantă, cu un fel de curticică interioară, dar sincer să fiu, mirosul e... nu știu ce să zic. Într-adevăr, eu am ales camera pentru felul în care arăta din poze și pentru că părea să fie plină de obiecte interesante și avea niște recenzii bune. Totuși, mirosul din interior e destul de neplăcut. Am dat drumul la aer condiționat să sperăm că se va rezolva problema. Și mai așteptăm de asemenea și un adaptor pentru a ne încărca dispozitivele electronice, având în vedere că în Malta toate prizele sunt cu 3 piciorușe ca în Marea Britanie. Motivul pentru care am vrut să rezerv la această locație. Totuși interesant. Leonard nu strica mobilierul vintage. Nu pot să spun decât că nu mă așteptam ca Leonard să aibă atâta dreptate când a botezat încă de acasă acest loc cu numele Bulău. Bilanțul zilei de astăzi? Am luat apă pe datorie, mâncăm un cheeseburger la un băiat de aici din sat, tailandez, și facem foame. Apă ne-a umplut doamna de la supermarket, ăsta era să zic coala, sticla cu apă din burteca ei. Nu aveau pâine, nu aveau apă și te închid la ora 7. Pute la noi am un cegai de berăit, motiv pentru care trebuie să ne plimbăm pe străzi. Ca orice băieți în vacanță, mâncăm în fața mănăstirii. Am primit de la o doamnă, uitați să vede, am primit, ne-a dat-o pentru răposatul. S-au iubit mult, dar știți cum este, dragostea cât poate să țină. Și ne-a dat-o nouă, așa că vom mânca niște chestii că sunt foarte călduțe, pe care vom merge la bancă să scoatem bani și să facem un tur. Este foarte frumos în Malta, doar dacă nu nimerești în satul de papuași în care locuim noi. Dar, încercăm să... Noi suntem niște firi vesele, până la urmă ne adunăm, știți? Și oricum Raluca a făcut facultatea de litere, ea a văzut flori de mucigai, i-a plăcut foarte mult ăsta, cum îl cheamă, arghezi. Acesta este sloganul firmei de la care am luat hamburgerul. We feed your soul. Pentru că pentru stomac, în niciun caz, mâncarea aia nu-i bună. Știți cu ce seamănă foarte bine Malta deocamdată? Cu zona din Galați, din apropiere de Valea Orașului. E plin de străduțe foarte înguste, cu case foarte vechi și deteriorate. Și sincer, totul mi-amintește de această zonă, inclusiv mirosul. Mirosul n-ai cum să-l uiți aici. Oh, cât ai fi tu de înfundat nazal. Ia uitați ce liniște e în Mahala. Cred că mâine dimineață vom avea o cu totul altă perspectivă asupra acestor străzi. Am început o nouă zi de explorare și vreau să vă spun că aplicația Talinia, care este asociată cu cardurile acelea de 7 zile, care costă 21 de euro, este super, super utilă de instalat pe telefon. Îți arată cum să ajungi la bus stops și ce autobuze trebuie luate în funcție de direcția în care vreți să ajungeți. Este un fel de Google Maps, dar adaptat la transportul public din Malta. Vine autobuzul? Cum e Malta, Leo? O să mă întorc acasă.
Sperăm că am ajuns în Valeta și că nu în altă Am parte. început aici. Hai. Să Mm. vedem. Cred că am ajuns în sfârșit în Valeta. Este un oraș care face parte din patrimoniul UNESCO, iar numele său vine de la marele maestru al Ordinului Sfântului Ioan, Jean Parisot de la Valette, care este foarte cunoscut pentru faptul că a ținut piept asediului turcilor din 1566, 1565. Și pe Jean de la Valeta, vărul lui Jean de la Craiova, de la noi de acasă. Pare că el a cântat la orgă, după cum ține mâna. Jean de la Valette a fost al 48-lea mare maestru al Ordinului Cavalerilor Sfântului Ioan și după ce a apărat orașul împotriva turcilor în 1565, a și ordonat fortificarea capitalei. Unde suntem aici? Suntem în grădinile Baraca. Mie mi se pare mai mișto la Balcic. Suntem pe faleza din Malta și a fost o zi atât de lungă.